Acesta este un yatagan? Așa este? V-am explicat în acest episod că nu. Aceasta este sabia emblematică a otomanilor, însă nu se numește yatagan. Cum se numește? Cum a devenit? Când a devenit ea emblematică? Vom învăța în episodul de astăzi. Etimologie. Poate ați observat deja cum port această teacă. Nu este o greșeală. Aceasta este moda în Orient, în Imperiul Otoman. Deși inelele le vedeți că sunt montate jos, de fapt modul de purtare este nu prin curea, ci printr-un șnur și agățat de umeri. Și se trage asemenea unei catane cu tăișul în sus și gata să pornească spre țintă în jos. Istoricii militari înțeleg prin termenul câlâci o armă albă cu lungimea de peste 40 de centimetri. Deși există atât variante drepte cât și curbe, forma curbă și cu vârful cu ialman sau tăiș fals pe spatele vârfului au devenit simbolul sabii otomane clasice. Să ne înțelegem clar, otomanii nu foloseau doar săbii și mai târziu yatagane. Ei aveau o panoplie foarte diversă de arme albe. În secolul al XVII, Marsili, martor ocular, ne descrie pe larg armele ienicerilor. Vedem arme drepte, lungi, înguste, late, curbe, unele optimizate pentru tăiere, altele pentru a penetra echipamentul defensiv, altele pentru zdrobire. Ceea ce vreau să spun este că trebuie să fim flexibili în gândire și să nu ne fixăm pe anumite stereotipuri învățate din filme. De fapt, dacă ar fi să-i atribuim sultanului Mehmed al II-lea Cuceritorul o armă albă favorită, aceasta ar fi mai degrabă echivalentul unei spade europene sau al unui paloș cu lama mai lată. Apropo, paloșul nu este sabia voinicului din basmele românești, ci o armă situată la confluența între spadă și sabie, dreaptă, dar cu tăiuși pe o singură parte, asemănătoare unui Kriegsmesser german. Termenul câlâci apare încă din perioada pătrunderii triburilor turcice în Anatolia, în secolul al XI-lea, fiind atestat în Divan Luratul Türk, dicționarul fundamental al limbii turce vechi. În turca modernă, el reprezintă cuvântul standard pentru sabie. Și aici trebuie să înțelegem o chestiune esențială. Noi spunem astăzi sabie otomană de tip câlâci, însă aceasta este o convenție modernă creată din rațiuni pedagogice și de sistematizare. Otomanii nu au avut un termen special, fix, rigid, nici pentru acest tip de sabie, nici pentru altele. Atunci când era necesară o diferențiere, încercau să fie mai specifici, folosind termeni particulari sau adăugând diverse adjective. În mod obișnuit, arma era numită pur și simplu sabie. Și mai frecvent întâlnim în cronicile otomane termenul persan ti, care înseamnă în sens larg lamă, instrument de tăiere, armă albă. De asemenea, apar destul de des termenii arabi, precum seif, ol, husam, utilizați cu același sens general. Origini. Originile câlâciului trebuie căutate în istoria și cultura nomadă a Asiei Centrale și în filozofia războiului bazat pe trupe ușoare de cavalerie. Unii istorici văd cele mai vechi urme ale acestei săbii în mormintele Kurgan din munții Altai, în secolele 2, 1 înainte de Hristos. Îți trebuie totuși destulă fantezie să faci legătura între ce vedeți aici și ce vedeți acum pe ecran. În spațiul nord-pontic, dar și pe la noi, săbile se generalizează odată cu sosirea avarelor în secolele 9-10 și continuă să evolueze foarte ușor până la sosirea tătarilor în secolul 13. De reținut însă că aceste săbii aveau inițial lama îngustă. Sunt foarte ușor sau deloc curbate,
aceasta este ușor curbată, iar garda era fixată printr-o întăritură la cotorul lamei. Sper că se vede. Această sabie continuă să fie construită după exact aceeași filosofie până în secolul XIV, dar începe să capete o ușoară curbură și să-și o mărească cu timpul. Și lungimea continuă să crească, nu și lățimea lamei, fiindcă ar fi devenit prea grele. Apogeul evoluției acestui tip de sabii este perioada cumano-pecenede, câpceac în limba lor. Săbile cumane sunt cunoscute ca cele mai lungi și cele mai grele. Se vede că sunt optimizate pentru a crea un avantaj în raza de acțiune a armei și a mări impetuozitatea ei. Soțiți în aceste zone, tătarii au preluat această sabie și au optimizat-o, lungind-o și mai mult, dar și subțiindu-i considerabil lama. Sabia pe care ați observat-o în studioul nostru și pe care am luat-o astăzi cu mine este una tătară. Vedeți? Foarte subțire și foarte lungă, în acest caz 1,20 m numai lama ei. Ca și predecesoarele ei, ea nu are un canal de sânge. Vedeți? Este perfect plană. Ori frontăritură pe spate. Ea este suficient de groasă pentru a nu flamba și suficient de îngustă pentru a nu fi excesiv de grea. Tătarii au intrat în contact direct cu marile centre persane din Asia Centrală, unde se manufacturizau lame din oțel de Damasc. Acestea nu aveau cum să nu-și exercită o influență hotărâtoare. Aici se fabricau lamele spectaculoase de prestigiu, nu în iurtele din pustiurile stepelor. Mă refer în primul rând la celebrele săbii de Tabriz, cu tipicele canale de sânge multiple spre spatele lamei. Dinastiile mongole din Anatolia, Ilhanizii și Timurizii, au făcut ca aceleași relații să existe și la nordul și la sudul Mării Negre. Sub influență persană, lamele acestor săbii devin mai scurte, mai late și își întăresc curbura. Deja în perioada lui Mehmed al II-lea, la mijlocul secolului al XV-lea, acestea ajung la o formă matură, iar sub Suleiman Magnificul, un secol mai târziu, au deja forma clasică pe care o cunoaștem până la sfârșitul Imperiului Otoman. Apropo, o chestiune foarte interesantă și destul de periculoasă pentru cine vinde așa ceva, mânerul acestei săbii este din os de rinocer, din corn de rinocer, iar exportarea acestuia, asemenea fildeșului, în afara spațiului Uniunii Europene, este interzis. S-a încetățenit un mit convenabil în Turcia de astăzi să se arate, în special turiștilor naivi, prima sabie otomană păstrată. Aflată în Muzeul Militar Harbiye, așa zisa sabie a lui Köse Mihal, camaradul de arme al fondatorului dinastiei otomane Osman Gazi, nu este decât o sabie extrem de corodată de pe la sfârșitul secolului XVIII, secolul XIX, adică contemporană cu aceasta. Dacă vă uitați foarte atent la ea, o să vedeți foarte multe similitudini cu lama acestei săbii. O fi găsit unul pe jos prin arsenalul din Aghea Irinii, o sabie ruginită și vai de ea, și a glumit cu colegii că ar fi a lui Köse Mihal. De aia ar arăta așa de rău. Numai că, precum vedeți, unii nu au știut de glumă. Asta ca prost este. Uitați-vă bine la ce am eu în mână acum și comparați cu ce vă arăt pe ecran. Cred că nu trebuie să fiți experți să observați că mai nimic nu se pupă. Utilizator și eficiență. Ne aflăm astăzi în aceeași locație, la Herman Istorica, și tocmai am primit ceva special de la sponsorul nostru, Domeniile Davidescu, și în loc să vă bag o reclamă seacă, haideți să facem un așa numit unboxing. Sunt foarte curios ce se află înăuntru. Acesta a fost trimis special pentru mine și mă bucur personal foarte mult să deschid. Haideți să arătăm cum arată acest
vin ars de cea mai înaltă clasă de la domeniile Davidescu. Știu cei care sunt supărați pe mine că promovez vinul. Acum o să fiți supărați și mai mult pe mine și pe noi că promovăm vin ars. Apropo, un pahar din secolul XIX, dacă nu mă înșel, din partea casei de licitație. Îl veți găsi în următorul catalog de licitație. Mi-e și teamă să-l ating la cât de scump este. Însă avem onoarea ca alături de prinți, prințese, regine și regi să bem și noi din el. Își merită numele. Să nu exagerăm pentru că avem de lucru și așa vă încurajăm și pe dumneavoastră. Chiar dacă nu aveți de lucru și doar ne priviți, nu exagerați. Și așa cum vă spunem întotdeauna, calitatea și nu cantitatea contează. Fraților, acestea fiind spuse, cum spunea răposatul meu bunic, și când o fi mai rău, așa să ne fie ca acum. Atât de entuziast a fost să degust acest vin ars că l-am vărsat jumătate pe mine, să fie cu iertare, dar tare bun este. Caracteristica definitorie care s-a cristalizat în această evoluție istorică este ialmanul, tăișul fățiș de pe spatele vârfului, sau tăiș fals, care permite manevra numită în engleză back cut, tăierea prin tragere înapoi, adică înfigi în rană și apoi, săltând puțin, tragi înapoi și poți să lărgești respectiva rană. Aceasta oferea un avantaj tactic față de săbile drepte. Această sabie curbată a fost special adaptată pentru lupta de pe cal, fiind mult mai eficientă și necesitând mai puțină forță pentru a provoca daune severe comparativ cu modelele drepte. Această armă era arma primară și standard a armatelor otomane din perioada clasică. Armate care, repet, erau eminamente, adică peste 80% de cavalerie, grea, ușoară, auxiliară, etc. Ea era optimizată pentru tăiere. Așa cum v-am explicat în episodul despre yatagane, prin curbarea lamei se obțin două efecte esențiale pentru luptătorul calare. Se mărește cât mai mult suprafața tăioasă, iar centrul cu cea mai mare forță de tăiere sau spintecare este plasat în prima treime a lamei, către vârf. Vedeți? Cam în acest sector. Soldații otomani erau antrenați să folosească mișcări largi și prin asta să utilizeze cât mai mult suprafața lamei. Vedeți cum tinde să se ducă în jos, ca elanul cel mai mare, ca impetuozitatea cea mai mare să fie exact atunci când atinge acest sector al lamei? Prin urmare, călăciul era în primul rând o armă de tăiere și de spintecare. Prin dezvoltarea ialmanului, vârful a fost optimizat și pentru înțepare și înjunghiere. Deja în perioadele precedente, tătarii experimentaseră cu niște săbii foarte ciudate, anume cele cu așa numitul vârf baionetă, unul excesiv de lung, subțire și recurbat spre exterior, adică spre burta lamei. Acest vârf acționa așadar în plan orizontal, fără a trebui să-ți înclini prea mult mâna, adică cam așa ceva. Deci vă dați seama, ca să împung în plan orizontal, trebuie să țin mâna așa, ca vârful să intre în plan orizontal. De ce în plan orizontal? Ca să aibă cea mai mare forță de penetrare. Nu pot să împing sabia cu aceeași forță de penetrare și dacă o țin în plan orizontal cu mânerul. Vedeți? Vârful tinde să se ducă în sus. Desigur, pot înțepa și așa, însă eficiența maximă este dacă pătrund așa. De aceea, în săbile timpurii, o să vedeți că mânerul nu se află pe același ax cu lama, ci este ușor îndoit în jos.
Această caracteristică întâlnită la toate săbile nomade sporește forța de lovire și ajută, cum spuneam, la înțepare, dar în primul rând la lovire. Este greu de explicat, însă ținând în mână o sabie cu un astfel de mâner, simți imediat cum ai mai multă forță când lovești în jos. Vă dați seama ce forță sporită aș avea dacă aș fi acum pe cal. Iar această forță se canalizează progresiv către burta lamei, unde în versiunea clasică și târzie, lama este mai puternică, potențial chiar mai lată, vedeți? În acest sector, sabia este cea mai lată. Aici se canalizează greutatea, aici se canalizează impetuozitatea acestei săbii. Alcătuire. Ca orice sabie, și aceasta se compune din două părți majore. Lama, curbată, în secțiune transversală în T, pentru că este întărită spre spinare pentru a împiedica flambarea. Ea este mult mai subțire decât cea tătărască pe care v-am arătat-o înainte. Are un ușor canal de scurgere, foarte plat, însă foarte lat. Acesta ajută la două lucruri. Odată, evident, ce îi se spune canal de sânge, pentru scurgerea sângelui, însă, primul rând, ajută la ușurarea greutății acestei lame, care ea oricum este foarte ușoară, fiind din oțel de damasc. Partea aceasta este cea mai grea. Nu are mai mult de 1,2 kg, aș îndrăzni să spun chiar maxim 1 kg. Atât de ușoară este. Iar asta nu este o excepție, deși este o sabie exclusivă pentru cele mai înalte elite, de asta este și sculptată la bază, de asta este și aurită, de asta este și semnată de un meșter probabil renumit, nu-i recunosc acum numele, având în vedere că este menționat Allah, Muhammad și Ali, foarte probabil prezența lui Ali, menționarea lui Ali aici, denotă faptul că este venită din spațiul persan. Da, este o sabie specific otomană, exportată, făcută pentru export în acest caz și utilizată de cineva în spațiul persan. Montura este contemporană, nu este una adăugată mai târziu, este complet aurită, iar cele două plăsele ale mânerului sunt executate, cum am spus, din os, din corn de rinocer, nituite. Toate părțile metalice sunt aurite, inclusiv niturile, inclusiv plăcuța. Șnurul este din atât șnurul tecii, pe care l-ați văzut la începutul acestui video, cât și acest ciucure, sunt făcute din mătase, naturală, firește. Ceea ce este important este faptul că nu numai nituirea ține în loc fixat plăseaua și plăselele și garda acestei săbii, și faptul că aici, în această zonă, se turna un material lipicios special, un fel de clei, care prin întărire ajunge să aibă consistența osului și să țină, practic, fără alte nituri suplimentare, garda și plăselele în loc. Cum vedeți, totul este fixat într-un singur nit. Nu mai există mai multe. V-ați așteptat la cuțitele de bucătărie. Acest vax care este aici se poate înlătura foarte repede prin încindere. Prin încindere el redevine lichid, se elimină acest mic nit, se trage lama afară și așa mai departe. Răspândire. Acum o să vă întrebați cât de răspândite erau și pe la noi aceste săbii. Cum am spus încă de la început, această sabie este sabia principală, tipică, otomană, din perioada clasică până în ultimele zile ale Imperiului Otoman. Întâlnim aceste săbii și în a doua parte a secolului XIX. Aceasta, cum am spus, este din timpul lui Mahmud al II-lea, deci probabil anii 1820. Însă, având în vedere că este sabia tipică, ne-am aștepta ca ea, alături de șamșir, tipul de sabie venit din estul Imperiului Otoman, din estul Anatoliei și din spațiul Persifon. Aceste două săbii sunt principalele
săbii folosite în Imperiul Otoman. Nu yataganul. Yataganul, cum am spus în acest episod, vă repet, este sabia secundară a soldatului otoman. Având în vedere toate acestea, trebuie să ne așteptăm că aceasta, alături de șamșir, este tipul de sabie cel mai răspândit în Imperiul Otoman și în spațiile riverane. Deci, cu atât mai mult, astfel de sabie este cel mai probabil să o întâlnim în spațiul românesc și în modul cel mai sigur, alături de șamșir, ea a fost foarte răspândită și în spațiul românesc. Probabil, cu siguranță, aceasta era arma standard a arnăuților, chiar și a haiducilor mai cubani în tot secolul XVIII și XIX în țările române. Influența acestui tip de sabie a fost atât de mare că încă din secolul XVI, când ea atinge maturitatea în Imperiul Otoman, se răspândește în toate zonele vecine riverane Imperiului Otoman. În Ungaria, în Polonia, în centrul Europei. Și vedem că sabia cu ialman sau ialman, adică cu designul acesta mai lat către vârf, îl întâlnim din secolul XVI și în Ungaria și în Polonia. Cu variațiuni locale, bineînțeles, variațiuni în gardă, variațiuni în construcția lamei, spre exemplu, în spațiul polonez și în spațiul maghiar întâlnim mai rar această întărire a spinării, adică lamă în formă de T în secțiune transversală. Bineînțeles că nu găsim atâtea bling-blinguri orientale, însă forma este mai mult sau mai puțin aceeași, pentru că nu numai moda, ci oamenii de pe vremea aceea recunosc un avantaj clar în modul de manevrare a acestui tip de sabii. Văd că ea produce prin tăiere mai multe pagube decât săbile locale. Și cum vedem și în războiul din timpul de astăzi, nu contează cine ți-e dușmanul, contează ce armă folosește dușmanul. Și atâta vreme cât ți se pare că cu arma lui poți să te aperi mai bine sau să faci mai multe pagube, o adaptezi în secunda următoare. Eu sunt Adrian Gheorghe, specialist în istorie militară și otomană și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Ca adevărat logofăt al măriei sale, Vlad, vă urez ca pe vremea sa și Dumnezeu să vă veselească. Amin. Dacă vreți să aflați mai multe despre aceste arme premoderne, orientale sau otomane, scrieți-ne în comentarii ce arme doriți să mai prezentăm. Iar dacă vreți să aflați mai multe despre cei care le-au mânuit, atunci aruncați aici un ochi.